Hey guys, astăzi o să fac un tutorial cum să vă faceți pesuri în Please Donate. Trebuie să intrăm aici la cele 3 puncte unde scrie More și după aceea trebuie să venim aici la Create. După ce am apăsat pe Create, o să ne apară joculețul nostru la Experience și care trebuie neapărat să fie public. Acolo jos scrie. Apăsăm pe joculeț. Și după aceea trebuie să intrăm aici unde scrie Dashboards, aici la cele 3 liniuțe și dăm în jos până ajungem la Passes. Apăsăm pe Passes, după aia dăm în jos și aici ne apare Create a Pass. Dăm pe Create a Pass și aici la Change puteți să puneți orice imagine din galerie. Și aici putem să-i dăm un nume, eu o să-i dau numele Pass. Un Robux. Aici la description îl descrieți voi, dar nu e neapărat. Și după ce am terminat, îi dăm Create Pass. După ce am terminat să creăm pass-ul, mergem jos și o să ne apară aici numele pass-ului, adică Pass 1 Robux, acum l-ați numit voi. Dăm click pe el. Și intrăm aici la dashboard, la cele 3 liniuțe și îl dăm la sale, ca să se poată vinde. Aici o să avem așa și trebuie să activăm acest buton care se numește Item for Sale. Aici o să ne apară câți Robux să punem și eu o să pun 1. După aceea trebuie să dăm Save Changes, dar eu am făcut deja asta. Cam atât a fost tutorialul, sper că v-a plăcut și nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, pa!